Bună ziua! Bună ziua! Spuneți-mi, vă rog frumos, ce vă place cel mai mult la casa de aici? La casa de aici îmi place că este pe un singur nivel. Asta a fost unul din punctele cheie pentru care noi am ales să ne mutăm aici. Și în al doilea rând locația. Suntem aproape de pădure și aproape de DN, deci nu avem nicio problemă de a ieși din partea asta de Ilfov, să zicem. Cum ați aflat, practic, de complexul Good Morning Residence? Mergeam cu mașina dinspre Pipera Tunari spre Periș, unde noi avem alt teren. Acolo inițial am vrut să construim și am văzut căsuțele din Good Afternoon. Și atunci am intrat pe site, am luat legătura cu Robert și de fapt a doua zi trebuia să mergem să semnăm contractul pentru o altă casă și ne-am răzgândit și am luat-o pe asta. Am înțeles. Și la complex alte lucruri sau și la celălalt? Ce vă place la această comunitate, practic, care este în Good Afternoon și în Good Morning Residence? Da, ideea de bază a fost că nu aș vrea să locuiesc în câmp singură. Orice ar fi, atunci când ai vecini este mult mai ușor, mai ales iarna. Noi avem și copii mici, se poate întâmpla oricând câte ceva. Și am zis că fiind într-o comunitate este și mai ușor să-ți faci cunoștințe, prieteni și este și mai ușor, sincer, să trăiești. Am înțeles. Mulțumesc foarte mult! Nu aveți pentru ce.